Ziua, bună ziua, prieteni! Unde ești cu Tunițo? Aici, mamă. Să spun pe stava asta, vreau să facem sarmăluțele, Leo. Te ajută nepoata la sarmale? Păi da, uite, mă ajută, facem salată și ăștia, mă. Pregătești pentru salata, bro? Da, uitat să mai iau niște morcovi, să nu mi-a adus așa minte. Am fost acolo la magazin și... Am uitat de... Începem cu sărmăluțele, prieteni. Da, să aduc carnea. Uite ce fată cu minteam. Îmi face treaba aici, o luai și o fă. N-am pe cine să mă ajută să te ajută. Raider, unde mergi, mă? Stai aici cu mintea. Pregătește putința sărmăluțele, stai aici. Aici am cărnița. De sărmăluțe. Ceapa de nisă, îmi trebuie ceapa aici, să aduc cu coporul, mamă. Hai să mai aduc o ceapă, că mai am ceapă aici. După aia de nisă ne apucăm de curățenie, să mă ajut și pe mine, mamă. După ce facem sarmale, ne facem curat prin bucătărie, pe aici, să măturăm. Sarmale adevărate. Suzam, hai că pune aici în tabă. Puse-i acolo, dar s-a agățat. De la... De la Severin, din piață. 40 de lei pe ăștia trei. Trei căpățări. Varză adevărat. Adevărată, Leo? Mhm. Iar rupe și mie aici. Și bunica ta avea varză de nisă? Nu e acră, cum trebuie. Nu e acră. Cum e? Așa, mă, că e bună, mă. Uite, aici ta mai foaie. Fac aici așa. Prieteni, am fost astăzi la tata. Ce zic eu? Vreau să zic la cumpărături. Nu. Vreau să le zic că și așa, cred că ne voi mai târziu pe vloguri. Pe vlogul lui tată, pe vlogul Mina, Brunețica. Și am fost acolo, l-am ajutat pe mama, pe tata și cum e, că singuri a fost și cumnatul meu. Când am văzut cumnatul meu că ei au mândoi bătrâni, ce să facă și tata mai poate el să mai râcă el la porc să facă. Nu mai are putere cum avea în tinerețe. Bătrân și el. Da, cât are bunicul? 70 60, ceva? 60 de ani. 60. Și ce să facă și eu? Erau prieteni, dacă crești un copil și să ai unul și să te lasă copilul la greu. Să știți, prieteni, ce mai lucru greu. Hai că suntem noi fetele, așa e, suntem acolo alături de ei, că nu le lăsăm, că bătrânii noștri care ne-au crescut, părinții. Dar frate meu nu mai s-a gândit la ei. Uite, le-a lăsat cu doi porci să le tranșează, să le facă ei. Și s-a dus Cătălin și le-a făcut toată carnea, le-a și le-a tocat, le-a pus la saramură, tot. Până le-a luat și carnea de cuptor, s-a dus la noi aici, la brutărie. Și le-a luat și carnea lor. Doar să o ducă pregătită, gata. Le-am luat carnea, le-am tocat-o aici, de cârnaț, de sarmale. Ce să facem, prieteni? Ne pare rău de ei. Îți bătrân și ei. Dacă surorile mele nu s-a dus astăzi nimeni la ei, că a tăiat și ei, asta Persida tăia mai înainte, cum am tăiat și noi. Și alelante nu știu, au tăiat astăzi și ei, cred că astăzi, de n-au putut să vină. Îți dai seama că veneau și ei dacă nu tăia porci. Da, au tăiat și ei astăzi, tot sâmbătă. El n-a tăiat mai devreme și anul din cauza la ei mici, când erau acasă.
câtă bucurie, prieteni, să vedem în ochii lor că a venit copiii acasă și Salina aia mică. Sunt tare bucuroși. Parze adevărat. Am lăsat-o pe mama acolo să spală mațele și am venit să fac și o sarmalele, să fac și o salată de viu de asta. Nu știu, cred că dacă fac mai mult așa, a Denisa destul de... Hai curăță-le pe toate. Toți cartofii, a? Nu-i prea mult Denisa, să nu facem multe. Mai curăță la unul, mami, și ăla numai. Și să iei, Denis, să iei mami un bol după aia, da, și să le pui în apă. Că le toc eu. Și le punem la fier. Am lăsat-o pe mama, prieteni, că asta vă ziceam, să toacă, nu să toacă, doamne, m-am zăpăcit cu fata. Să spală mațele. Face și acolo ce poate, desface mațele, doar golește din ei, le spală un pic așa până mâine. Am pus niște carne la topit acolo. E dusă ei carne acum tocată de la noi de aici, de la mașina asta, de la noi. Le mai ciorez, morcov, cartofi, ceapă. Na, lasă-le o, că nu băgăm în sarmale. Păi da. Cartofi. Carne. Și vars. Și dacă pui cartofi, cum iasă? Geni! Eu o să spălăm varza asta. Spală. Nu, mami, ăla adu-l mie aici să spălăm varza în el. Adu-l încoa. Hai să încercăm o metodă, să punem cartofi. Uite, o licică aia, ia-o și limpeză și-o la rubine și ia apă în ea și pune-o acolo cu apă și lasă-l ea în apă. Ce zic eu? Să punem cartofi în sarmale. Eleu. Cum iasă? Nu, n-am mâncat niciodată așa. Ia încercă cu două sarmale. Acum? Da. Încercăm, facem experiențe în alt zi, nu acum. Acum? Când suntem în pregătirile de Paște. Azi mâncă. Ce-i mă? Nu? Noi așa încărcăm sarmalele cu mâna. Nu? Pentru ca să se amestece bine. Malaxor. Da. Am pus... contimente, toate ăștia, ceapă, orez, bulion. Ai pus și secretul gustului aici, nu? Am pus toți. Ai pus niște secrete de la doamna Cutunița. Care este secretul? Prea multă sarmale, n-am vrut să fac multe așa de ușor. Eu o să fiu regisere, vreți ca secretă? Ce mai bag și orezul ăla, ce mai lăsa să mâncare? Eu și mai bag și o țără cărniță, dar e prea puțin. Gata cu sarmele, prieteni. Sarmele? Păi da. Gata, acum le înfășurăm. Sărmăluțele. Sărmărițele lui mama. Sărmăluțele lui mama, bine zice. A lui tata. Uite, sărmăluțele. Cum arată sărmăluțele lui mama? Păi și după aia ce faceți cu ele? Le pun la fier pentru mâine, mami, să mâncăm. Tu n-ai mâncat niciodată sarmale? Normal, cum nu știi ce facem cu ele? Știi ce a făcut Olga odată, tatia. Ce? Când făcea sarmale, a căzut un pic că s-a tăiat la deget. Aha, da, și... Și a căzut un pic de deget pe sarmale. Nu, eu n-am mai mâncat. Nu s-a tăiat. Era din ăla, sos din ăla ce pune în sală. Dar a căzut, a doborât becul, a spart tot, știi, trepiedul, bunicul tău. Da, auzi? Mai știi când a căzut pe scară? Da. Da, am văzut acum. Vedem, prieteni, a venit bucătarul de la cuptoare. Mă, lăniți, mă, de la două. Cine n-a pus nici carne acum la fi? Păi? Da, nu știu ce omul de cheamă. Vino că băgăm, până scot pâinea, până scot colaș. Păi vreau să-mi spui de ea, să mă duc la alții, caut pe alții și pe alții. Și acum, cum a rămas? Cine că rămâne mâini fără carne. Și cum a rămas? Că la 7 bagă la cuptor. La 7 bagă la cuptor. Ia ce mi zice bă, Iurea, cum nu știu ce mă mâncă carne. Ia zice nimic. Ce voi, n-aveți sărbătoare, cică? Cu de aia, zice, ce n-aveți sărbătoare? Cine-n curs? Și ce vă curs acum?
Domnul Sartor de acolo. Domnul Sartor încă la 7 bagă la cuptor, nu știu. Și păi, și... Ce faci cu tunița? Pâine, să fac gogoșii alea, cum facem noi, cum facem de obicei de sărbători. Dar am zis să le fac de astăzi, că nu mai vrea Cătălin pentru mâine să stau numai la cratiță. Vrea să joc și eu, că așa e bine de Paște. Așa e, de 5 ziua de Paște, trebuie să amesteci la aluat ca să faci pită și alea. Păi, stai și un părel în mână, ciocu în paharul. O oră înainte. Nu auzi când au și sacră mea, nu bea. Să-i dai părerul la... Vezi, Cătă? Să bea. Pe urmă să învață și ea cu tunița și vezi. Să învață și ea și bea. Ca socul său. Mai băgut tunița, te-ai îmbătat cu odată. Nu, nu știu, bă. Ca socul său. Trebuie că încerci mâine să vezi cum e. Mâine încerc și eu cu vinul ăla albul. Nu aveți pe cutuința, că nu mai știe cum o cheam. Mamă, am frământat prea multă făină. Faci gogoși mari. Fac prea multe astea, zic. Da. Așa, mă, uite, gata? O lasă să... Și de ce și o gaură acolo? Așa facem. Gata. Du-te la sarmale, ce fierbe. Ia, unde sarmăluțele? Sarmăluțele sunt aici la fiert. Wow, vreau să pregătesc tot de azi din seara asta. Pentru mâine vreau să mă țin și eu de promisiune, să stau cu părelul. Și eu, mamă, că nu vrei să mă vezi cu părelul, dar n-am ce să fac. Urcanul și mielul, mine, ca să fie calul cu dumneata. Îl facem în fiecare an. Hai, lasă, la biserică, după ce luăm Paștele, băgăm mielul la cuptor. Păi da, că și după aia știu după curcan. A, vrei să pui și din seara asta și curcanul? Nu. Spune. Dar nu prea am încredere în tine, că mai rezistă curca până mâine, curcanul. Ei, asta e, mergi pe risc. De ce să mergi pe risc? Mai bine nu. Aici avem salata, bro. Depinde cum om, dacă arată bine curca frită, îți dai seama că te mărând pe ea. Asta mi-e frică. Ianisa, tu și eu am ouăle pe aragaz, cred că au luat foc. Ia-i bine. Nu se ia foc ouăle dacă se lua apă. Le fac cu benzină? Ce, n-ai mai văzut ouăle să scadă apa și ia foc? Scadă apa. Cam grei. Am pățit noi cu tigaia. Cam grei. Am plecat în oraș. Abulei. Abulei. Ia-mi se oprește aragazul cu tigaia. Să ne întoarcem. Găsim topită și tigaia topită pe aragaz. La voi aici. Da, trebuie să ia foc. Da, întinge. Da, întinge. Tot. Da. Ca la papule le-am râi. Aha. Ia nu. Da, așa o luat. Da, ca să mulțumesc și pe aia. Gata. Gata. Nu se-o luat. Așa că, prieteni, ce să vă zic altceva? Paște fericit la toată lumea. Doamne ajută. Mâine ne vedem la biserică, prieteni. Că de-abia așteptăm mâine să fim... la biserică, cu viața de așa vreo, pentru Paște. Și eu nu plec. Ești tu? Da. Hai, te duci să duce și alea, ești David. Paște fericit. Paște fericit, prieteni. Paște fericit.